Erou în timpul liber, cum i-a salvat viața un jandarm unui agent de pază din Mureș. Ei bine, se pare că jandarmul i-ar fi acordat primul ajutor cu mult calm, a acționat cu mult calm agentului de pază până la venirea smurdului și se pare că a reușit să gestioneze situația foarte, foarte bine încât să reziste pacientul, să reziste omul care suferise cel mai probabil un infarct. Se pare că acesta și-a revenit și acum este într-o stare stabilă în spital. Gruparea de jandarmi mobilă Târgu Mureș a precizat că uneori calmul face minuni și acționând cu mult calm acestea fac minuni. Se pare că are dreptate cei din cadrul mobil Târgu Mureș, jandarme mobil Târgu Mureș, și vedem pe Andrei aici, jandarmul, care a reușit să mențină viața unui om în stare stabilă. Voi ați fi procedat cu mult calm sau nu? Scrieți în comentarii.